Salutare lume, eu sunt Vali și astăzi o să vă prezint Metin 2 Bob. Este un hack de Metin 2 funcționabil. O să vă meargă mereu. Deci, după mentenanță, în fiecare seară va apărea o nouă versiune. Deci când nu o să meargă hackul? Marți, de la orele 12, după ce se termină mentenanța, până la ora 6, când apare următoarea versiune a hackului. Deci, înainte să vă prezint hackul, am să vă spun ceva. O să las linkul de download și de făcut cont în descriere. Deci să începem. Intrăm în el. Foarte important, nu trebuie să-l puneți pe desktop, trebuie să-l puneți într-un folder. Cam ciudat lucru. Deci după ce ați intrat în el, o să vă apară ceva, o să vă apară așa, ca la mine. Dați pe această cheiță, vă puneți numele de utilizator de la Metin și parola, serverul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, KH-ul pe care vreți să intre hackul și slotul. Slotul e așa, caracterul, eu am 0. Așa, dați Save Settings. După, dați pe acesta și o să pornească hackul. Deci hackul are Fishbot, Levelboot, Shopboot, Buffboot. Unele dintre acestea sunt pentru conturile premium, adică Buffboot vă face skill-urile pe. Și eu n-aș da 2 euro pentru asta, dar unii dintre voi sigur ar da. De fapt, cum să spun, nu vă face skill-urile pe de ceilalți playeri, nu vă văd skill-urile. De exemplu, aura nu apare ca și cum ar fi pe, dar adaugă acel atac de la pe. Înțelegeți voi ce vreau să zic, m-am cam bălbăit aici. Fier, stați că se încarcă greu. Nu trebuia să intru pe ăsta, că nu pot să vă arăt și Fishbot-ul, dar las că mai intru pe alt caracter după. Da, dacă vă arăt că merge Levelboot, înseamnă că merge și Fishboot-ul, așa că nu mai avară nimic. Vă descurcați voi, sunteți băieți mari. Fuck this shit. Nu m-a conectat. La început face fițe de-astea. Deci, stați puțin să apară încă o chestie. Uitați cum o să apară aici Metin 2. E rău ăsta, oricum. Uite, apare asta, da? Deci, alegem de aici Levelboot, Fishboot, Shopboot, Buffboot, Farm. What the fuck, a mai apărut-o? A mai apărut o versiune nouă. A mai apărut o de-asta nouă. Wohoho. Deci, nu știu cum să folosești. Tragic. Da, las că aflu. Deci Levelboot-ul. Alegeți de aici mișcare, viteza de mișcare. Ia uite. Așa. Viteza de atac. Security. Când să se ducă să cumpără, nu, când să pună porțiuni. Deci aici dăm start, selectează unde lăsați, selectează o zonă în care crește. De exemplu, mergem la câini. Pentru că aici să crește la level 26, toată lumea știe. Deci, uite aici frumos. Deci noi dăm atacul cât să fie. Cel mai important, trebuie să fie atacul mai mic, dacă el la maxim se învârte în jurul țintei. Și vă și prinde lumea, își dă seama. Deci, atac automat. Când să se ducă să cumpere licori, licori roșii.
când face level, ce să pună, INT, vitalitatea INT, skill-uri, când face level, ce puncte să pună, general. Când să oprească clientul, deci dăm start și el face singur toată treaba, bate singur. Și îi dăm stop frumos și s-a oprit. Așa, fishboot-ul, la fel. Dăm frumos pe fishboot. Locul ce să... Deci prinde peștele, îl desface și îl aruncă. Și dacă să deschidă scoicile sau nu. Așa, anti-ban. Stop fishing. Dacă e un player lângă, eu dau să schimbe KH-ul. Și dacă e GM-ul lângă, să iasă. Da, GM-urile sunt foarte rar. Acum să nu vă gândiți că băgați hack-ul, prindeți un pește, din pește pică scoică, din scoică pică o perlă. Trebuie să lăsați ceva timp, o oră, două, ca să vă prindă, să vă pice o perlă. De fapt, o scoică și din scoică perlă. Așa. Deci, cont o să vă descurcați să vă faceți. Farmboot, să văd și eu ce e cu el. Deci... pe unde să se plimbe și... Poate că că farmboot-ul nu merge. Cred că e pentru... Nu merge. Uitați. Da, și dăm start. Start. Habar n-am, deci ăsta nu știu dacă merge. Poate e pentru conturile premium. Vă dați voi seama. Uite, putem să-l ascundem. Height. Căcat. Dați acolo și vă... Și vă ascunde fereastra și da show și vă apare. Deci o să las linkul în descriere. Așa. Pentru... Mai am un hack. Trade hack. Toată lumea l-ar vrea. Dar ca să pun tutorial cu acela o să cer ceva cam exagerat. De fapt nu prea exagerat. 3000 de vizualizări și 200 de like-uri pentru un tutorial și cu trade hack. Deci aici se termină și tutorialul de astăzi. Sper că v-am ajutat. Sper că o să învățați cât timp e hack-ul pornit. Așa, încă ceva. Nu am luat bani pe niciun cont cu acest hack. Este foarte bun. Oricine poate să-l folosească. Cum am mai spus, linkurile or să fie în descriere. Baftă la farmat. De fapt, o să farmeze hack-ul singur. Baftă la învățat. Sau la ce vreți voi.